Inspectoratul pentru situații de urgență Vlașca așteaptă oaspeți mâine cu ocazia Zilei Pompierilor din România. Vor fi desfășurate diverse activități prin care urmează să fie marcată această sărbătoare. Cu ocazia împlinirii 168 de ani de la bătălia din dealul Spirii și sărbătoririi Zilei Pompierilor din România, Inspectoratul pentru Stații de Urgență Vlașca al județului Giurgiu organizează manifestări în scopul promovării activității și misiunilor instituției. În data de 13 septembrie, între orele 10 și 14, la sediile subunităților, vor fi organizate porți deschise, astfel încât cei interesați pot să viziteze sediile subunităților și să intre în contact cu mediul de lucru al pompierilor. De asemenea, între orele 18 și 22, în parcul Mihai Viteazu din municipiul Giurgiu, va avea loc o prezentare de tehnică, echipament și mijloace de intervenție din cadrul detașamentului de pompieri Giurgiu. Pe parcursul acestor activități se vor prezenta participanților tehnica de intervenție și accesoriile. Vor fi făcute simulări conform specificului instituției și anume stingerea incendiilor, descarcerări, acordarea primului ajutor medical.